acrobații! Voi sucționa mai rapid acum aceste fluere. Voi să vă prindeți ce înseamnă, da? Și... Un fluier. Statui caragioase. Ce înseamnă? Ce înseamnă 3 fluiere? 3 fluiere înseamnă statui. Aplauze pentru grupul copiilor din piscină. Și... 5 Pe margine. 3. Ia să ne ieșim mai repede absolut asta, că o să fie de 2 ori mai dură. 2. Pe margine, nu rămâneți pe mijloc. Vedeți că cine nu merge acum nu va juca niciun joc, pedeapsă. 3,5. Așa. Acum vă că toată lumea e de margine. Bravo. Foarte bine, bravo. Toată lumea aici pe mijloc. Ne împărțim frumos în echipe, pentru că ne-am încălzit, ne-am ajuns de mult și ne-am distrat. Băieții, Fetele vin la mine. la Aero Mono aici, nu e nevoie să urcați. Rămâneți Și fetele la mine. Fetele! Haideți, fetele, veniți la mine, repede, repede, repede aici pe Cam margine. multe sunteți voi, fetelor. În piscină. Băieții, ia să vedem cum se plau aici. Toate fetițele care vor să se joace, să vină aici la mine. 10 băieți. Mini, câte fete avem acolo, că sunt al multe. Numărăm. 19 fetițe. Și câți băieți erau? 10, 11 băieței, 12. Avem o fetiță, vrei să fii la băieți acolo? Mimi a făcut așa o echilibrare între echipațiile și tu cu noi? băieților. Varența, te joci și tu cu noi? Bun, vino aici lângă mine. Foarte bine, foarte bine. Haideți să vedem câți băieți avem în total. 11 băieți avem. 10 fetițe. Și? 19 fetițe. 12 fetițe? Wow. Ia, predăm cu 7 fetițe la mine. 18. 18, predăm 6 fete. Alege cu 6 fete care să fie la echipa lor. 5 fete pentru că am mai venit un băiat, avem 12 băieți. Ia mai numără-i tu odată. Avem 14, cred că au mai venit 2 băieți, așa că vreau 3 fete la mine. 3 fete care să meargă la băieți. Mai măricele. Dar și voi sunteți mari. Ia, auzi ce zic băieții, mai măricele. Eu ce primesc dacă vă dau fete mai măricele? Nu? Cine vrea? Hai, mâna sus cine vrea să meargă. Cine vrea să meargă? Dacă nu voi alege eu cine vrea să meargă. Rost, da, cea micuță. Vă hotărâți de pe acum ca să nu aleg eu. Du-te, da, du-te. Du-te. Așa. 3 fete, doar 3 fete, atât am nevoie. Vrei să duci tu la băieți? Nu? Cine, tu vrei? Du-te. Și uite și cea de-a treia fetiță aici. Și avem în sfârșit echipa leilor, pentru că de acum așa ne vom numi. Vă retrageți aici, lângă mine. Fetele. Astăzi o veți numi echipa steluțelor, da? Echipa leilor de mare mi-a propus aici un băiat, un compatriot de-al meu. Steluțe de mare, da? Ele sunt steluțele de mare și noi suntem lei de mare. Nici nu se compară stelele de mare cu lei. Incomparabil. Dar totuși haideți să vedem, poate cine știe. La semnalul meu, dragii mei lei. Ce joc jucăm? Ia să vă aud! Comoara din adâncuri, bravo! Haideți să explic regula pentru cei care sunt...
Haideți să explic pentru cei care sunt noi în acest hotel. Am venit acum recent. Este un joc care se numește Căutarea Comorilor. De fapt, comoara din adâncuri. Acestea din pahare sunt comorile noastre și ale voastre. Eu și Nini le vom arunca în ce direcție. Iar voi va trebui să le găsiți. Cine găsește, prima echipă care găsește cele mai multe este echipa câștigătoare. Vom juca până la 5. Până la 5 mini. La semnalul meu sunteți pregătiți. Leii de mare vă știți între voi și leoaicele de mare care au trecut aici în echipă. Să începem primul tur. Aduc perle la mine, iar leii de mare aduc perle la Momo, da? Nu uitați! Și nu uitați să echipă faceți parte. Numărăm împreună. Numărăm împreună, tare, tare! Și a început căutarea. Steluțelor, repede, repede, veniți cu perele la mine în păhăreli! Tiraților din Marea Neagră. Pare să ne lovim, steluțele căutăm, căutăm! Vino, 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 bravo! Bravo, Oana, vino! Deja avem 3, 4, 5. Bravo, bravo! Ai găsit ce ai scăpat. Uite că ți-a luat o stea de mare. ți-a luat. Nu vă împingeți, nu vă împingeți. Jucați corect, da? Dacă le-a găsit el... Haide, steluțele! Unde sunteți? Căutați, Foarte căutați! bine. E bine și una. Căutați perluțele! Cât e nimic? Și eu pe top. Mai este una singură, haideți! Haide, steluțele! E o Ultima competiție perlă să cer, vină mai- mie! Repede, repede! Haide! Ultima perlă pe câștigul echipei respective. Cine vine cu ultima perlă? Steluțele de mare, scufundați-vă și găsiți perla! Haide, steluțele, ultima perlă! Haideți, leilor, ce facem? Foarte bine! Foarte bine! Și s-a găsit ultima perlă! Jocul de Primul punct se acordă leilor de mare! Este 1-0 pentru leii de mare! și să vedem acum cine va câștiga turul al doilea. Un scuting. Căutați mai bine! Fiți pregătiți! Numărăm! Haideți, haideți! Haideți, steluțele, lucrați în echipă! Bravo! Și mai repede, și mai repede! Căutați, căutați! Veniți cu pedele! Foarte bine, steluțele! Haideți, steluțelor! Bravo! Hai să facem! Căutați în continuare! Ce facem? Haideți, steluțele, căutați! Steluțele, nu mai găsiți nicio perlă? Câte avem acolo, Mini? Haideți că mai avem lei 10, mai avem de găsit două steluțe. Una singură, o singură perlă. Și a fost găsită! Și a fost găsită, dar... Cine câștigă? Lei de mare câștigă! Aveți grijă, lei, ne-a luat noi este 2-0 pentru lei de mare! Ok, și să începem a treia căutare a leilor și a steluțelor. Altă două aici. Două. Haide, căutați! Căutăm și pe țări. Diana, nu mai sunt. Bravo! Bravo!
Foarte bine, căutați, căutați, căutați! Bine ai găsit și pe țăr. Le-au lăsat piratul Momo. Și tu ești tot cu noi? Ești la echipa noastră? Foarte bine! Haideți, sirenele! Câte ai acolo? Sirenele, am greșit steluțele de mare! Hai, steluță! 9 și eu am 8. Așa că jocul se încheie datorită unei fatale greșeli a piratului Momo. De data aceasta... Steluțele de mare câștigă! Bravo, steluțelor! Care este 2-1, așa că leilor avem șansa să recuperăm. Cine vrede pentru turul al 4-lea? Să recuperăm, să recuperăm! Haideți, steluțele, căutați fetele, repede, repede, repede! Este 2-1 pentru leii de mare! Nu a găsit nimeni nicio perlă? Caută, caută! Vine și mama imediat, așteptați! Haideți, căutăm perluțele repede, repede, haideți, steluțelor! Noi avem aici la 8 steluțe, 8 perluțe, 9 cu tot cu ultima adusă, 10, 11, 12, câte acolo minim? 3, Steluțele, doar 3 fete! Nu mai slăbiți! deci doar 13 perle mai nou numărate. Haideți, haideți, mai este una singură. Cine era ultima perlă? Repede, repede! Și s-a adus și Și s-a adus și ultima perlă, dar câștigător din nou, detașat, sunt leii de mare. Steluțele, Este trebuie să 4 fie mai mult, mai mult! la 1.